Acest vaccin reprezintă un apel la vaccinările din copilărie. Părinții trebuie să știe că este important să-și dea acceptul pentru a le fi vaccinați copiii împotriva poliomielitei, deoarece aceasta este o boală gravă, care poate duce la deces. Până la sfârșitul lunii noiembrie, conform calendarului de imunizări stabilit de Ministerul Sănătății și în județul Suceava, se desfășoară campania de vaccinare antipoliomielitică la toți elevii claselor 0 și claselor a 2-a. Noi avem catagrafiat, deci înscriși pentru vaccinare, un număr de aproximativ 5500 de elevi de clasa a 2-a și aproximativ 7000 de elevi de clasa a 0. Direcția de Sănătate Publică Suceava în cursul acestei săptămâni distribuie dozele de vaccin necesare în tot județul, urmând ca imediat după reînceperea cursurilor școlare, acești copii să primească o a cincea doză de vaccin antipoliomielitic. Deci nu este prima oară când copiii sunt vaccinați împotriva acestei boli în decursul vieții, de aceea sfătuim părinții să accepte această vaccinare, care va fi efectuată de case medicale bine pregătite profesional în orașe de către personalul cabinetelor medicină școlară, iar în mediul rural de medicii de familie. Există și câteva situații în care administrarea vaccinului trebuie amânată. Medicii din școli au instrucțiuni precise din partea noastră să anunțe din timp data la care se vor face aceste vaccinări, eventual să invite și părinții doritori să asiste la aceste sesiuni de vaccinare. Ei au fost reinstruiți recent, medicii mă refer, în ceea ce privește contraindicațiile medicale temporare, adică după ce efectuează consultul sumar al copilului, medicii vor stabili dacă este sau nu oportună vaccinarea în momentul respectiv. Dacă copilul prezintă răceală, febră, medicii vor amâna pentru câteva zile vaccinarea pentru a nu apărea reacții adverse nedorite. Dar din întreaga noastră experiență putem afirma că este un vaccin foarte bun, foarte bine tolerat, nu conține virus viu, poate determina la locul injectării doar o ușoară indurație sau roșeață. În schimb, aceste efecte adverse sunt minore relativ de la beneficiul pe care ele îl aduc pentru sănătatea copilului. Aș vrea să reamintesc că Organizația Mondială a Sănătății a declarat în această vară o urgență de sănătate publică internațională reizbucnirea acestei boli în țări din Orientul apropiat, deci destul de aproape de noi. Directorul Direcției de Sănătate Publică a precizat că înainte, când se administra vaccin polio oral, acesta conținea virus viu și exista contraindicația ca 4 săptămâni după administrarea lui copilul să nu primească injecții intramusculare. Acum produsul vaccinal este schimbat, se face pe cale injectabilă și nu mai există acea contraindicație. Poliomielita este infecția cauzată de virusul poliomielitic, ce poate afecta sistemul nervos central, cauzând paralizii și chiar moarte. Organizația Mondială a Sănătății și-a propus în 1998 eliminarea completă a poliomielitei, lucru ce a rămas în continuare pe lista de priorități. Boala afectează mai ales copiii sub vârsta de 5 ani, motiv pentru care Organizația Mondială a Sănătății susține la nivel mondial vaccinarea antipolio. Vaccinul antipoliomielitic se află pe lista vaccinurilor obligatorii în România.